Ciprian Porumbescu s-a născut în Bucovina, la șipotele Sucevei, astăzi dincolo de graniță. La 14 octombrie 1853, Ciprian Porumbescu nu s-a putut bucura de o formare muzicală continuă și completă. A început studiul muzicii la Suceava și Cernăuți, unde a condus corul Societății Culturale Arboroasa, apoi a continuat la Viena. În anul 1871, la aniversarea 400 de ani de la zidirea Mănăstirii Putna, la festivități alături de Mihai Eminescu, Ioan Slavici, Adexenopol, Nicolae Teclu și alții, participă și tânărul Ciprian Porumbescu, uimind asistența cu minunatul său cântec de vioară. A fost unul dintre cei mai faimoși compozitori pe vremea sa. Printre cele mai populare lucrări sunt balada pentru vioară și orchestră, opereta Crainou sau celebrul cântec patriotic Pe al nostru steag e scris unire. De asemenea, a scris fostul imn al României, Trei culori, dar și melodia imnului național al Albaniei. A murit la 29 de ani în Stupca. Acum, acest sat fiind numit în onoarea sa Ciprian Porumbescu. Mormântul lui Ciprian Porumbescu se află în cimitirul de la Stupca, în apropiere de altarul Bisericii Sfântul Dumitru. El a fost inclus pe lista monumentelor istorice din județul Suceava în anul 2004. Pentru Bucovina și județul Suceava, Ciprian Porumbescu are o însemnătate aparte. Ceasul din tur la Palatului Administrativ din centrul municipiului Suceava bate gongul după ritmurile celebrei operete Crainou.